Moara lui Califar, de Gala Galaction. Fragment. În preajma unei păduri străvechi se privea în iaz moara lui Califar. Se privea de când se ținea minte în bătrânii satului din cealaltă margine a pădurii. Și Califar era moș Califar din vremi uitate. Moșnegii din Alăutești și aminteau de înfățișarea-i sură, de ochii lui ce îi scodeau tăios din stuful sprâncenilor, și de moara lui cu strașina de un stânjen. Flăcăii, ce îndrăzniseră să înfrunte până în celălalt capăt pădurea grămădită între alăute și moară, văzuseră cu ochii flăcăilor de acum 80 de ani. Dincolo de moară începea căpriștea. Un pământ pietros, corburos și plin de mărăcini, în care numai necuratul trăgea brazdă cu coarnele. În Alăutești, în nopțile de vreme rea, torcătoarele spuneau în vin focul că moș Califar își vânduse sufletul satanei pentru nu știu câte veacuri și viață, că ucigă-l crucea, întinsese în iazul morii sufletelor creștinești un laț vrăjit și că morarul procopsea cu bogățiile cu care diavolul ispiti pe Domnul Hristos, pe oricine le poftea și venea ca să le ceară. Dar lațul diavolesc astfel se înnoda pe sufletul celui ce râvnise procopseala necurată, ca acesta își sărea din minți. Bunătățile cu care îl hărăzea Vicleanu erau atât de multe și bucuria cu care îl gâdila era așa de ascuțită, că nenorocitul îndrăzneț, perpelindu-se ca un câine încăierat de viespi și râzând smintit în fericirea lui drăcească, venea de-a rostogolul către iaz și o ticnea în el. Iazul și moara lui Califar erau o născocire a întunericului. Acest iaz, în care moara se privea de veacuri, nu era un iaz ca oricare, pentru că pe fața lui nu se izvodea niciodată nicio undă. De-a pururi, fața lui salinsă, limpede, înghețată ca un stăi de sare străvezie, într-un ram de trestii și de sălcii. Zăgazul ce se înălța în coasta morii era, spuneau creștinii înfiorați, întărit pe dedesubt cu oasele acelora pe care îi ispitiseră comorile satanei și veniseră la Califar ca să-i procopsească. Moara sta, sub învelișul ei cu strașina de un stânjen, ca un cap cu gânduri rele, sub o pălărie trasă peste ochi. Nimeni nu văzuse moara în umblet. Morarul măcina numai pentru stăpâne său, Nichipercea. Și cine știe pe ce vreme. Se spunea însă că atunci când Califar ridica stăvilarul și slobozea pe scoc cimpoiul apei, apa fluiera cum fluieră un șarpe încolțit de flăcări, iar de sub făcău, apa se scurgea în spumegai de sânge. Și câte nu se mai spuneau! Câți îndrăzneți din sat și de pe aiurea, furați de minți, prostiți de naiba și sorbiți de iazul fermecat, nu erau de pomenire șezătorilor din Alăutești. Și frica nevoiașilor se înghesuia pe lângă fatra pâlpâitoare, iar curajul voinicilor stătea drept, cu mâna în pieptar, nouros, gânditor și pare că gata de o încercare. Printre cei voinici era și Stoicea. Stejar în port, oțel în braț, isteți cât vrei, însă copil din flori, biet Stoicea. Nici tu tată, nici tu mamă, nici tu stare părintească. Îl găsise răposatul Popa Radu, în tinda bisericii, la o lună după moartea preotesei, și îl luase în casa-i pustiită. Dar Stoicea nu se făcuse nici de 6 ani și Popa Radu își urmase soția în pământ. De atunci, sărmanul Stoicea crescuse pe la pragurile tuturor, copil din flori și de pripas. Și azi era voinicul Stoicea, dar cine te vrea de ginere când ai crescut din mila satului și când păzești vitele celor cu fete de măritat? De aceea Stoicea vedea bine că nu se putea căpătui în sat la el. Și de multă vreme gândurile lui primegeau prin negura pădurii
spre moara lui Califar. Adică de ce ar fi să fac o încercare? Ce am și ce o să pierd? Părinți, nu, rude, nu, drag, nu sunt nimănui. În lumea întreagă sunt eu de capul meu. De altă parte, slab de înger nu mă știu. Stafii și bricolici n-am văzut niciodată, de atâta vreme de când pasc eu cireada satului, pe la saiele, pe la cimitirul vechi, prin câmpul pârcălabului și pe unde vrei. Ce vorbă! Să te smintești când ai vedea înainte-ți prăpăd de comor și de odoare. Numai să le simt în mână, că știu eu cum să mă port și cu Califar și cu stăpâne său. M-am hotărât. Mâine de dimineață, slobor cireada în luncă și o iau razna prin pădure spre moara lui Califar. Și stoice așa a făcut. A doua zi, când soarele se învârtea și se suia rotoghila arsă de foc pe dealul alăuteștilor, stoicea băgă cireada în luncă, aruncă ipingeaua pe umăr, ciomagul pe ipingea și pieri într-un fluier pe sub goruni. Prin pădure nu erau poteci. Stoicea mergea pe de-a întregul. Pe unde agurizarii înfrățeau prea strâns și încurcau, stoicea scotea cuțitul. Punctul către care se îndrepta era miază noapte. Din câte auzise, dacă țineai drept spre miază noapte, într-o jumătate de zi ajungeai la moară. După multă și anevoioasă cale, stoicea ieși într-un luminiș în mijlocul cărui un stejar lăsa brațe noduroase și bătrâne peste un norod de dediței. Ostenit și pare că uns la inimă de aleanul florilor, stoicea își muie mijlocul, își întinse ipingeaua și se culcă cu soarele la sfârcul opincilor. Când mi-o veni până la ochi, o să mă deștept. Stoicea dormi un pui de somn cât se târăște umbra de un stat de om și când razele îl înțepară în ploape, se deșteptă. Se sculă înviorat și se afundă iar în întunericul pădurii și printre făcliile pe care soarele le turna întoarse cu flăcările în jos. Când trecuse bine de amiază, lui stoicea îi năzări printre copacii ce dădeau de vale, o sclipitură ca de brici. Era iazul morii lui Califar. Merse ce merse și moara îi se făcu înainte. Moara ca orice moară, dar iazul pare că sta sub ea prea luciu și prea sloi. Pe pod, morarul fereca piatra. Barbă sivă, sprâncene de mușchi uscat, nasul cioc de cucuvaie. Mai bun lucru, Moș Califare. Mulțumim, dumitale nepoate. Ce vânt te-a suflat pe sub atâta negureală de pădure și te-a dat de-a dura până la moară la mine? Moș Califare, am auzit că ești un vraci cum nu s-a dovedit, ca unul care procopsești pe oricine vine să te roage să-l procopsești. Iată! Pentru una ca aia asta am venit și eu. Bine, fătule, să te procopsesc. Îngăduiem să termin de ferecat aia stă piatră. Mai am să-i dau câteva ciocane. Dar cum te cheamă? Și trebuie să-ți fie foame. Te poftesc să mănânci cu mine, că nici eu n-am mâncat. Am ciorbă de știucă și o mămăligă aproape întreagă. Iată că am sfârșit. Până una alta, fă de te spală, căci ai scuturat pe tine toți păinjinarii din pădure. Vezi pe scara aceea. Stoicea dădu spre iaz, sprijinindu-se în ciomag și intră în scara putredă, ispitind-o cu luarea minte din vârful ciomagului și dintre alopincii. Moș Califar, un unchi aș hârbuit, îl scutur de zilele ce au mai rămas dintr-o palmă. Iazul care nu face unde, da astea ces. Vorbe de babă. Să mă spăl și să las copilăriile. După ce se spălă pe mâini, își făcu pumnii găvane, îi cufundă în iazul rece și scoțându-i plin de apă și de murmur, îi ia zvârli în obraji. Ah, ce vis întârziat! Stoicea sare de pe ipingea și înțelege cum că l-au deșteptat picăturile rece ale unei ploi vijelioase,
izvodite pe neașteptate din seninul mințitor al zilei. M-am păcălit cu socoteala mea. Soarele, în loc să-mi ajungă până la ochi și să mă trezească, a tras peste mine țolul ist greoi și lorcăit. Ce te faci acum? Sub stejar nu stau, că e rău de trăsnet. Încotro s-o iau, înainte spre moara lui Călifar, ori înapoi spre sat. Pe ce vreme o fi? Bre, ce vijelie! Auzi cum se frâng moșnegii pădurii. Să mă întorc spre sat și să tai ziua de azi pe răbojul celor pierdute. Stoicea se rătăcește în pădure în vreme ce furtuna se întețește speriind animalele și păsările. Mânat de vijelie ajunge în locuri pe care nu le recunoaște, dar reușește să-și găsească adăpost într-o scobitură adâncă de sub un deal. Un glas de copilă speriată îl face să sară din ascunzătoare, tocmai la timp pentru a o salva pe fata boierului Rovin, Tecla, de furia unei ursoaice rănite de glonț în timpul vânătorii. Recunoscător, boierul Rovin îi oferă lui Stoicea o slujbă la curtea sa. Și ajunge el, Stoicea, văcarul din Alăutești, sluga cea mai de aproape, omul de toată încrederea și vechilul peste toți vechilii moșiilor, boierului Rovin, numai în câțiva ani. Dar norocul îi fusese mai prieten decât îndrăznise ca să viseze, căci domnița Tecla se îndrăgi de Stoicea pe viață și pe moarte. Și boier Rovin, neavând ce face, îi dădu pe Stoicea. Îl făcu ginere și l-așeză bun stăpân în cea mai mare din moșiile rovineștene. Și iată-l pe Stoicea. Boierit de vodă, cinstit de o lume întreagă, iubit de nevastă, norocos în copii, norocos în roadele pământului, norocos în toate celea ca în poveste. Căci copiii lui Stoicea creșteau bărbați și mândri, căci băcăria lui păștea în suhaturi pe care de-abia le înconjurai în trei zile de umblet, căci oile lui albeau izlazul până în zare, ca omătul, și zilele lui Stoicea treceau voioase, pline, limpezi, dar repezi ca unda pârâului de munte și ca visul. Câteodată, prea rare, parcă și-aducea aminte de ceea ce fusese. Eu sunt Stoicea, copilule pădat care crescui pe la ușile străine. Eu sunt cel care mă hotărâi într-o zi să mă duc la morarul Călifar ca să mă procopsească. Norocul mi-a ieșit înainte la drumul jumătate și în loc de moara lui Călifar am nimerit în brațele domniței Tecla și într-o boierie cât două. Însă Stoicea n-avea vreme să se prea gândească la trecutul lui, căci zilele îi treceau senine și repezi. Dar într-o zi intră în curtea lui Stoicea pe un cal în spume un vătășel din partea lui socru său, boierul Rovin. Boier Stoicio, sărutăm-ți dreapta, așa te îndeamnă zornic boierul Rovin, socrul boieriei tale, să-ți ridici în sârg nevasta și copiii și ce ți-e mai scump din câte ai și să fugi spre munți, că de două zile a intrat în țară pârjolul tătărăsc și se apropie ca mama crivățului. Vătășelul n-apucase să sfârșească bine vorba și de pretutindeni năvăliseră în curte argații, pândarii și ciobanii moșiei, răcnind cu toții, tătarii, tătarii. Stoicea se pregătește să apere conacul, revarsă apa heleșteului într-un șanț de apărare. Întărește ușile cu druji de fier, poruncește ca oamenii să se înarmeze. Boier Stoicea intră și el în casă, prin ușile cele mari, groase de o palmă. Le închise, le zăvorâ și încrucișă pe ele drugii de fier. Apoi, din scară, strigă către coconi. Niculcio, Andrei, Zamfire, aduceți-mi dragii tatei, hangherul, buzduganul și chimirul cu pistoale. Eu străjuiesc aici, cu voi, pe la ferestre. Boier Stoicea aș simți inima în piept când zări departe, în fundul atacului, printre cizmele prinse în hora primejdiei, pe jupâneasa Tecla, îmbrățișându-și coconașii. Dar ceasul era grabnic, poruncile abia i se îndepliniseră. Stoicea aruncase prin toată casa, din pod și până în beciuri, ochi de vulturi și porunci de mâna a doua, când întors în scară,
văzu prin fereastra de deasupra ușii pe tătari izvorând din zare în roiuri negre și apropiindu-se ca umbra unui nor. Caii lor săriră ogărește peste șanțurile înnecate și iată-i pe dușmani, hâzi și crunți, clocotind împrejurul casei. Din ferestrele cu zăbrele dese, de sub strășini, din pridvoare, coconii și argățimea împușcară în tătari. Boier Stoicea se încredință că ușa slugărească, zdravă întărită pe dinăuntru și apărată aprig de șușanele, nu putea să fie străpunsă de dușmani. Dar ușa boierească, peste care se vărsa învelitoarea prispei, îngriji pe Stoicea. Și, într-adevăr, tătarii, la adăpost de gloanțe, tăbărâră pe ea. Topoarele lor cădeau ca grindina. Spurcații, o să spargă ușa, cât de groasă este. Veniți, feții mei, să scoatem scara și să o întărim în ușă. Boier Stoicea se repezi pe scară în jos, dar când fuse ajungă pe treapta din urmă, din ușa de stejar în care răpăiau topoarele tătărești, îi suflă în față un vânt așa de tare că l-a zvârli înapoi și îl dădu în vine. Iar un glas de cucuvaie și de luare în râs îi îngheță ficații. Bre, ce tărie de flăcău! Căci ce s-a izbit cu un pumn de apă în ochi îmi căzu ca un boboc de gâscă. Stoicea se ridică în două picioare, rășghinate de trei coți unul de altul, și holbă împrejurui niște ochi de smuls din somn și de ieși din minți. Unde sunt? Ce s-au făcut tătarii? Ce tătari ne poate? Unde mă aflu? Unde e casa mea? Unde sunt slugile mele? Ce casă? Ce slugi ne poate? Unde e nevasta mea, Tecla, fata boierului Rovin, copiii mei, moșia mea, averea mea? Vino-ți în simțiri, nepoate Stoicea. Ești la moara lui Călifar. Ai venit din Alăutești ca să te procopsesc. Stoicea ascultă gură căscată și cu ochi tâmp, apoi, apucându-se cu mâinile de păr, își zgânțână capul ca pe o tivcă din care ai vrea să scoți un gărgăune. Te-ai dezmeticit? Eu sunt Moș Călifar și tu, Stoicea din Alăutești. Ai venit ca să te procopsesc. Ce zici? Te-am procopsit? Tecla mea, copiii mei, casa mea, averea mea, vai de mine și de mine. Vezi bine, toate aiestea-s procopseala pe care mi-ai cerut-o. Ți-am făcut pe plac. Stoicea sfredelea în pământ cu ochii. În sfârșit, își recunoscu ciomagul rezimat în scară, își simți obrajii uzi și-și strânse mințile ei trântite de calul necuratului. În câteva clipite, cât își aruncase în obraz un pumn de apă fermecată, diavolul îl purtase în șea pe întinsul unui vac de om. Îl măturase în furtună, îl întâlnise cu Tecla și cu boierul Rovin, îl însurase, îl îmbogățise, îl boierise și suflase în visul lui ca într-o beșică nimicindu-l. Stoicea se aplecă și-și luă ciomagul. Batjocoritor, morarul se înțepenea pe stânghiile podului ca o uriașă cucuvaie sură. Jivină drăcească, vreau să intru în iad legat într-un tei cu tine. Ce pomană ți-ai face? Sunt 300 de ani de când port în oase o viață blestemată și sunt afurisit să nu pot să mor decât omorât. Ține atunci! Creierii vrăjitorului se slăiră pe pod. Stoicea se duse pe zăgaz și, cu capul înainte, spintecă adâncul străveziu.